Salutare și bine ai venit pe Planutor! Astăzi te voi învăța cum să găsești servicii rapid. Îți voi arăta funcția de căutare, furnizorii și procesul de achiziție. Tot ce trebuie să faci este să intri pe site, iar în pagina principală vei regăsi harta cu toți prestatorii de servicii din țară și din locațiile lor. Mai jos este funcția de căutare cu toate categoriile de servicii disponibile. Să spunem că vrem să căutăm un general constructor din București. Îl vom selecta din listă, apoi vom selecta orașul și vom apăsa pe Găsește servicii. Așa cum puteți observa, platforma a găsit 3 generali constructori în București cu care putem colabora. După ce îl alegem pe cel potrivit, apăsăm pe profilul său unde regăsim toate informațiile despre acestea. Putem vedea o galerie foto cu ultimele proiecte prestate, apoi o descriere a companiei și a serviciilor, orele de lucru, locația pe hartă unde acesta poate fi găsit și toate serviciile pe care acesta le prestează alături de prețul lor. În final, dacă ne decidem să colaborăm cu acest prestator, avem în dreapta caseta de cere ofertă, unde putem să introducem datele și să intrăm în contact cu acesta. Și tu pe www.planutor.ro și găsești chiar azi un prestator pentru serviciile de care ai nevoie.